Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură un pic diferită față de cele cu care v-am obișnuit, și asta în urma comentariilor, mesajelor de la voi, în care o bună parte dintre voi traversați perioade dificile, traversați perioade la care, situații la care nu găsiți un răspuns sau sunteți într-o stare de blocaj. Și atunci am decis să fac niște lecturi, de asemenea pe zodii, cu întrebarea de ce mi se întâmplă ceea ce se întâmplă. Să pun această întrebare cărților și să vedem ce ne răspunde. Un aspect important, dragilor, fiind totuși o lectură generală, vă rog din suflet, mai ales că trebuie să țineți cont de faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că vă rog să luați decât mesajele care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia RAC. Așa că toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și am ales astăzi să ne folosim de aceste cărți, atât de tarot cât și de oracol, cu rune. Să vedem ce ne spun runele vikinge. Dar înainte de a începe, trebuie să mulțumesc din suflet tuturor celor care și-au exprimat sprijinul, aprecierea vis-a-vis de mine, vis-a-vis de acest canal și de munca pe care eu o depun aici, mai ales la lecturile anterioare, la ultimele lecturi pe care le-am publicat, în care eu am expus o anumită situație care m-a deranjat și vreau să spun că nu mă așteptam la atât de mult suport și sprijin. Îmi cer scuze pentru zgomotul, sunetul de pe fundal. Era alarma, trebuie să-mi iau și eu medicamentația. Deci, dragii mei, haideți să vedem care este situația actuală, să vedem ce mesaj au runele pentru voi, dragii mei din Zodia RAC. Și haideți să vedem, cer să le pun să se vadă cât mai bine, care este situația. Situația actuală, avem runa Manaz. Manaz, care vine cu relații familiare, relațiile cu ceilalți, cu faptul că în acest moment unii dintre voi aveți, cum să spun eu, nu vreau să sune urât, dar cu unii aveți o față, cu ceilalți aveți o altă față. E un fel de, poate situația vă obligă să vă comportați într-un anumit fel cu anumiți membri din familie, sau poate cu anumiți amici, sau poate cu cei cu care în general sunt în cercul vostru intim. Cu unii nu prea vă înțelegeți, cu alții simțiți că aveți o conexiune, dar Manaz ne vorbește tare mult de umanitate. De umanitate, de, cum să spun eu, de această stare în care eu aș zice că simpatizați poate ușor cu cei care vă sunt dragi. În schimb, cu alții puteți fi vulnerabili. Cu alții e posibil să deveniți un pic agresivi, mai ales dacă e vorba despre copiii voștri. Și trebuie să vă spun că voi, ca și zodie, puteți fi răniți foarte ușor. Sunteți foarte vulnerabili din punctul ăsta de vedere în ceea ce privește familia. Și voi încercați în acest moment să nu arătați slăbiciune.
să nu arătați sensibilitate și vulnerabilitate chiar dacă o simțiți. Cam aici am vrut să ajung când am vorbit de acele măști. Haideți să mergem mai departe și să vedem care ar fi, către ce vă îndreptați voi. Hei, dragilor, voi vă îndreptați, avem runa Isa. Aveți nevoie de o pauză, unii dintre voi, în care va trebui să reflexionați mult mai bine la o anumită situație. Va veni o perioadă în care, probabil că unii dintre voi va trebui să faceți un sacrificiu. Sau poate vine o perioadă în care efectiv simțiți nevoia de o pauză vis-a-vis de o anumită situație, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Cam asta simțiți voi. Că imediat o să vedem. Isa ne vorbește tare mult de un autoblocaj mai mult. Eu aș spune că suspendați anumite decizii importante. Le tot amânați. De ce? Poate nu le vedeți foarte clar. Sau poate considerați că nu este momentul să acționați acum. Veți face un sacrificiu pentru ceva sau pentru cineva. Totuși, mare grijă pentru că și să nu rămâneți blocați așa. Adică să fie ceva temporar. Faptul că avem și numărul 11, care este un număr maestru, folosiți-vă intuiția. Folosiți-vă intuiția și chiar dacă aveți nevoie de o pauză, ea să fie în timpul ăla sănătos, să nu exagerați, pentru că de multe ori se așteaptă și viața trece pe lângă noi. Haideți să vedem mai departe de unde provine blocajul. Și avem Caunaz. Dragii mei, blocajul vostru vine din ideea că aveți o teamă că ceva va ieși la lumină. Există o teamă că veți găsi un adevăr vis-a-vis de o anumită situație. Și de multe ori știți ce se întâmplă? Și asta vă poate bloca. Pentru că de teama de a nu afla un adevăr, de a nu vi se confirma un adevăr, vă autoblocați voi și așteptați. Acum eu trebuie să vă spun un lucru. Că știți, e o vorbă românească, că de ce ți-e frică, de-aia nu scapi. Că mai devreme sau mai târziu, adevărul, vrem nu vrem, iese la suprafață. Și mai ales dacă vorbim pe plan sentimental, și nu numai, dar în mod special, de regulă, planul sentimental e cel mai afectat atunci când se află adevăruri. Pentru că doare cel mai mult. Dar aici blocajul vostru vine în urma unei temeri. Că lucruri pot ieși la suprafață. Mie asta mi-arată cărțile. Acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul runic pentru dragii mei din RAC. De ce se întâmplă ceea ce se întâmplă pentru dragii mei din zodia RAC. Haideți să vedem. Haideți să vedem. Bun. Situația actuală. Situația actuală, paradoxal, pentru unii dintre voi care veți rezona desigur cu această lectură, apare tocmai despre claritate. În acest moment, mulți dintre voi se pare că începeți să vedeți mult mai clar o anumită situație și care are legătură, ce să vezi, cu aflarea unui adevăr.
dacă nu vorbim de aflarea unui adevăr, atunci vorbim de o situație în care voi simțiți nevoia, siguranța că ceea ce faceți este corect. Vreți să abordați un nou stil, un nou proiect de viață, un nou proiect poate la nivel profesional, da? Dar cumva poate o activitate care nu are nimic de văzut cu ce făceai înainte. Da? Poate unii dintre voi sunteți în situația în care o relație se încheie pentru aflarea unui adevăr, în urma aflării unui adevăr. Alții sunteți în faza în care vreți să aveți un dialog sincer, în așa fel încât să știți pe ce drum să o luați. Un dialog sincer, un dialog rațional. Alții, în schimb, au reușit să traverseze acea perioadă de tranziție și vă simțiți voi pregătiți pentru o nouă relație. Cam asta este situația actuală care mi-o arată cărțile. Acum, care a fost greșeala voastră? Sau ce greșeală ați avut? Ați luat o decizie, dragilor. Ați luat o decizie importantă, ascultându-vă inima, ascultându-vă emoțiile, sentimentele. Îndrăgostiții îmi vorbesc de o decizie importantă între două persoane, între două situații. Ați făcut un compromis important, unde voi ați fost dispuși să faceți o schimbare. Nu știu, poate te-ai decis asupra schimbării locului de muncă. Poate te-ai, cum să spun eu, ai pus mai presus de rațiune, de logică, sentimente și afecțiune față de cineva. Poate ai mai acordat o șansă vreunui fost sau vreunei foste. Mie cărțile îmi arată că, nu știu dacă Zodia Gemeni vă spune ceva, e un arcan major care reprezintă Zodia Gemeni, dar ce pot să vă spun este că alții, de exemplu, ați făcut un parteneriat, poate, în carieră, crezând într-o schimbare pozitivă. Se pare că nu a fost atât de pozitiv pentru voi. Sau alții ați făcut un gest caritabil vis-a-vis de cineva. Sau ați încercat să ajutați pe cineva. Dar se pare că a fost, din păcate, o eroare. Acum, ce nu trebuie să mai repeți? Dragilor, trebuie să nu mai repetați lucruri din trecut. Trebuie să înțelegeți că dacă vorbim de persoane, și în special dacă vorbim de foști sau de foste, poate că ar trebui să nu mai repetați ideea că poți sau mai bine zis, ar fi trebuit să vă puneți întrebarea, dom'le, dar de ce o persoană are această denumire de fost sau de fostă? Undeva s-a greșit. Asta ar fi o variantă. Ce n-ar trebui să repeți? N-ar trebui să mai cărați, probabil, după voi, anumite aspecte, anumite situații care s-au întâmplat în trecut. Cum îmi place mie să spun, trecutul nu are nimic nou de spus. Nu putem, că trecutul e decât prezentul de astăzi. Va ajunge mâine deja trecut. Și noi, trecutul nu are rolul decât de a ne arăta unde am greșit și de a nu repeta greșelile respective. Chiar asta voi nu trebuie să mai repetați. Asta îmi spun mie cărțile. Haideți să vedem ce trebuie să învățați. Trebuie să învățați să vedeți și partea opusă a monedei. Este foarte interesant aici, pentru că se leagă foarte bine. Foarte bine chiar se leagă. Trebuie să vă bucurați în primul rând. Să vă bucurați atunci când aveți ocazia. Șasele ăsta de monede, probabil că ar trebui cumva să învățați că totul are
conotație karmică, pentru că această carte este o carte karmică, că trebuie să aveți mai mult echilibru, să nu vă focusați decât fac numai bani, nu mai mă bucur de viață, sau stau numai de familie și nu mai fac nimic altceva, nu mai mă ocup de carieră. Nu, trebuie să învățați să fiți echilibrați în ceea ce faceți. Să deveniți mult mai armonioși. Atunci când dăruiți, să o faceți și atunci echilibrat. Da? Cumva, tot ce este în extrem nu este bun. Nu știu dacă neapărat gândirea mea filozofică vis-a-vis de lucrurile astea este una foarte bună, dar asta e filosofia mea de viață care le-am insuflat-o și copiilor mei. În viață trebuie să ai câte un pic din toate. Da? Adică, dar să fii echilibrat. Atât cât dăruiești, cum să spun eu, când o faci, să o faci din suflet, dar să nu te uite Dumnezeu dăruind, pentru că la un moment dat tu vei rămâne fără. Adică trebuie să existe în orice lucru, trebuie să existe un echilibru. Și vă dau un exemplu cel mai simplu. În momentul în care ești prea bun, și sunt sigură că sunteți mulți dintre voi, sau prea rău, hai să dăm un exemplu negativ. Dacă cineva este prea rău, logic, el va avea niște repercursiuni. Cum de asemenea, și dacă ești prea bun, ai niște repercursiuni. Pentru că trebuie să-i păstrezi mereu un echilibru în tot ceea ce voi faceți. Da? Asta în primul și în primul rând trebuie să, ca să zic așa, trebuie să nu mai, cum să zic eu, să învățați. Acum, ce ați putea să faceți? Avem luna, zodia Pești, foarte interesant, avem zodia Gemeni, zodia Pești. Dragilor, ce ar trebui făcut? Ar trebui ca în momentele în care voi sunteți, vedeți că lucrurile nu sunt foarte clare, vedeți că există foarte multe necunoscute și în general când vedeți că poate sunteți chiar provocați sau poate vă apar anumite semne sau poate intuiția vă spune ceva. Dacă intuiția vă spune ceva, încercați să o ascultați. Sunteți un semn de apă. Un semn de apă care își folosește intuiția. Semnele de apă, voi, peștii, scorpionii, aveți o intuiție, cea mai bună intuiție. Și în general toate persoanele care au zodii de apă în harta lor natală au o intuiție de care mulți nu se folosesc. Ce este intuiția? Este acea voce interioară care de multe ori spune, știi, aici nu mă simt bine, vreau să plec, nu pot să stau cu persoana asta pentru că simt că efectiv nu, îmi dă o stare de nervi. Dau un exemplu. Sau cu tare loc, nu mă simt bine. Este de fapt, asta înseamnă intuiție. Sau poate să trebuiască să te duci, nu știu, la o întâlnire și totuși există ceva, există o barieră în interiorul tău care încearcă să spune, știi, nu te du. Dau exemple ca să mă facă mai bine înțeles. Deci, ce ar trebui, sau nu neapărat ar trebui, ce puteți face să fiți un pic mai atenți atunci când lucrurile nu sunt foarte clare. Să nu vă creați așteptări de la anumite persoane, să vă faceți iluzii. Pentru că în momentul în care îți creezi așteptări, iar acele așteptări nu sunt împlinite, dezamăgirea ta va fi cu atât mai mare. Poate dacă aștepți un răspuns și poate răspunsul respectiv nu este unul pozitiv, nu trebuie să te deznătăjduiești. Poate că nu trebuie. Atunci, mare grijă la persoane băgărețe, bârfitoare. Da? Nu știu, e posibil. Feriți-vă în general de persoane conflictive. Persoane bârfitoare și persoane conflictive, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Pești. Acum, care ar fi concluzia? Dragilor, apare implicarea unei persoane dintr-o zodie de pământ, posibil,
sau care are ceva în planete în zodii de pământ, mai precis Taur, Fecioară sau Capricorn. Concluzia care este? Această persoană ori vă poate ajuta. De ce? E o persoană care totuși ține cu familia și în special se ocupă foarte mult pe siguranța materială. Regina de monede este cineva care are mereu resurse. Este, așa cum îmi place mie să-i spun, mama tuturor răniților, pentru că ea întotdeauna va avea resurse bine puse, da? Fără să știe nimeni, și poate să fie reprezentată de o mamă, de cineva important pentru voi, da? Sau, în general, e o persoană independentă, dar unde planul material este foarte important pentru respectiva persoană, da? Și în general, dacă nu vorbim de o persoană, vorbim de situația în care voi aveți șanse să avansați, să faceți mari progrese, atât la nivel profesional, cât la nivel financiar, da? În care sunteți îndemnați să faceți un pic de economie, dacă vorbim de bani. Dacă vorbim de dragoste, cărțile ne spun: trebuie să vă faceți timp să vă și distrați, să vă faceți timp să ieșiți cu perechea voastră. Pentru cei care sunteți singuri, nu trebuie să fiți disperați în a atrage pe cineva. Folosiți-vă de calitățile pe care voi le aveți, pentru că le aveți și în felul ăsta puteți atrage iubirea. Pentru că curând dragostea ajunge și la voi. Cam asta au de spus. Are de spus acest tarot runic pentru voi. Acum să vedem ce ne spun dragii noștri îngeri și arhangheli, ce mesaj au pentru voi. Dragii mei din Rac, un mesaj vă rog pentru dragii mei din Rac. Nu știu dacă mi s-a întors o carte, stați așa. Așa am avut impresia. Nu. Bun. Da, dragilor, Dumnezeu cel adorat, avem un serafim care ne spune așa, că binecuvântări divine vor alunga toate spiritele malefice de lângă voi și vă vor ajuta, nu știu, pentru cei care aveți ori o firmă, ori vă ocupați cu munca câmpului, ori lucrați în domeniul ăsta undeva la țară sau undeva în care are legătură cu agricultura, cu pământul, cu producția, da? Cu ce ține de acest lucru, să știți că cumva va ieși bine. Ce pot să vă mai spun? Că o să vină o mare șansă. O mare șansă către prosperitate pentru voi. Bani neașteptați, pe care unii dintre voi îi veți primi. Poate veți reuși să faceți o mișcare foarte promițătoare în ceea ce privește locul de muncă. E posibil să vină noi responsabilități. În general vin vești bune. Unii dintre voi chiar puteți obține, așa cum bine vedem aici, un job cu o activitate total nouă. Da? Anumite situații se vor rezolva, situații bănești. E posibil, dacă aveți, să vă vină o idee foarte bună. Avem numărul 8, serafimul cu numărul 8, care mie îmi vorbește de numărul reușite. Este adevărat, este ceva karmic, este ceva care ne vorbește de ambiție, în primul rând, de ordine cosmică și de destin. Nu uitați că aveți liberul arbitru. Folosiți-vă de el. Nu uitați că cu ambiție, era o vorbă așa faină, cu credință și voință se pot face multe. Dar, per general, o schimbare importantă vine pentru voi, dragilor. Cei care sunteți într-o relație, aveți șansa să îmbunătățiți această relație. Pentru cei singuri, o nouă iubire e aproape. Așa că fiți optimiști
și fiți dispuși la schimbarea care vine în viața voastră. Mie asta mi-arată cărțile. Când vin cărți rele, le spun și pe alea, pentru că nu-mi place să vă mint. Dar asta mi-au arătat cărțile. Bun, dragilor, eu cam atât am avut de spus vis-a-vis de această lectură. Eu sper că v-a plăcut, sper că poate v-a ajutat, nu știu, să vă răspundă la întrebările care v-au frământat, să găsiți acele răspunsuri de care voi aveați nevoie. Vă mulțumesc încă o dată pentru tot sprijinul și tot suportul vostru și toate aprecierile voastre. Sunteți minunați și ca de fiecare dată și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă lumină, în primul și în primul rând în suflete și în gânduri, să vedeți lucrurile cât mai clar și să vă găsiți răspunsurile pe care voi le căutați. Până la următoarea lectură, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor!